Salut! Numele meu este Alexandra, am o fetiță de 4 luni pe nume Zarina și vreau să vă povestesc cum am învățat-o eu pe Zarina să facă la o liță sau în afara scutecului, începând cu săptămâna 5. Acum câțiva ani am văzut un filmuleț pe YouTube în care un cuplu declara că ei au reușit să-și învețe fetița lor să facă la o liță sau în afara scutecului, începând cu săptămâna 2. La momentul respectiv mi s-a părut o idee foarte nebunească și am ignorat complet tot ce am văzut acolo. Ulterior, am pornit într-o călătorie de reducere a plasticului, respectiv a gunoiului pe care eu îl produc și familia mea. Când s-a născut Zarina, am căutat diferite modalități prin care să evit să cumpăr produse care conțin plastic sau care sunt dăunătoare mediului înconjurător. Atunci am decis să folosesc scutecele lavabile pe care le ador și le folosim din ziua 8 de la naștere. Imediat ce i-a căzut buricul, am început să le folosesc. Ulterior, mi-am dat seama că nu e suficient să folosesc doar scutece lavabile și atunci mi-am adus aminte de videoul acesta al cuplului respectiv pe care îl văzusem cu mai mulți ani în urmă. Atunci l-am căutat repede pe YouTube și am găsit din nou filmulețul și l-am vizionat. Și am zis, vreau să încerc și eu acest lucru. Practic, tehnica se numește Elimination Communication, în română cred că se traduce eliminarea prin comunicare și presupune ca tu, părintele copilului, poți fi mamă, tată, chiar și bunici, prieteni, frați, surori, oricine este dispus să încerce acest lucru, să înveți copilul, bebelușul, să nu mai facă în scutecel, ci să facă în afara acestuia. Inițial poți începe cu, nu neapărat o liță. Prima dată când eu am încercat tehnica cu Zarina, a fost, m-am așezat eu pe toaletă și am ținut-o pe Zarina în poala mea și aceasta a făcut direct în toaletă. Mi s-a părut wow! Deci nu am crezut că e posibil și atunci nu am putut să mai renunț. Am încercat și am persistat. Lumea din jurul meu, prietenii, nu mă cred. Nu prea vorbesc despre lucrul acesta pentru că toți se uită foarte ciudat la mine. Oricum se uită ciudat doar pentru că folosesc scutece lavabile și au zis că nu este posibil să înveți un copil atât de mic să facă la o liță. Nu e simplu, e ceva de muncă, să zic așa, dar tu, ca mamă, în primul rând, care stai cu copilul respectiv 24 de ore din 24, vei reuși cu siguranță să faci lucrul acesta. Practic, tehnica se bazează pe modul în care tu, ca părinte, anticipezi necesitatea bebelușului de a-și face nevoile. Inițial, m-am axat pe anticiparea necesității de a face numărul 2. Mi s-a părut mult mai ușor să încep cu acest lucru pentru că bebelușii tind să facă fețe, să îți dea câteva semnale, cum că ei ar fi pe cale de a face numărul 2. Am avut mai multe încercări timp de câteva zile, dar acum pot să spun cu mândrie că cel mai mare record pe care l-am avut a fost să facă 48 de ore în afara scutecelui, atât numărul 1 cât și numărul 2. De ce atât de puțin 48 de ore? Pentru că, din păcate, trebuie să mai pleci de acasă. Și atunci se complică lucrurile, trebuie să călătorești și se complică de 10 ori mai mult. Îți mai lași copilul cu părinții, frații, surorile și ei nu se ocupă la fel cum te ocupi tu și atunci nu o să ai succes. Dar dacă ești o mămică sau un tătic care se ocupă în totalitate de bebelușul vostru, atunci vei avea mult mai mult succes decât am avut eu.
Este foarte mult de povestit pe acest subiect, dar eu zic să încerci și dacă ai ceva întrebări, le poți lăsa în comentarii mai jos, iar eu o să fac ulterior un alt video în care o să vorbesc mai în detaliu despre această tehnică și poate o să vă arăt și ceva poze cu Baby Zarina stând pe o liță la diferite stagii ale scurtei ei vieți. Așa cum am menționat, mai multe informații le puteți găsi căutând în engleză pe YouTube Elimination Communication. Și nu uitați, niciodată nu încercați ceva cu copilul vostru dacă nu sunteți 100% sigură, atât de voi cât și de copil. Dacă simțiți că nu este copilul în siguranță sau simțiți că ceva este în neregulă. Întotdeauna trebuie să-ți asculți instinctul și doar așa vei reuși să fii o mămică, un tătic relaxat și încrezător că poți încerca diferite lucruri cu bebelușul tău. Cam atât pentru astăzi. Întrebări în comentarii. Pa!